Bună dimineața la cafea! Hai să vedem ce energie avem azi, ce ne spun cărțile. Mi-au căzut două cărți. Prima este puterea profund transformatoare și binefăcătoare. Și a doua este tentația funestă și ce este necesar să fie depășită. Ce înseamnă asta? Este că cineva trebuie să-și acceseze puterea interioară, pentru că probabil a uitat că are o putere interioară și o va găsi, da? Adică probabil că vei găsi curajul în a face ceva anume. Vei găsi curajul să faci ceva și acel lucru te va ajuta să evoluezi. Pe de altă parte, pentru altcineva, pentru alte persoane care urmăresc acest video, e posibil să primiți o tentație, să aveți o tentație pe care trebuie să o depășiți, pentru că nu este benefică. Dacă, nu știu, te tentează să cumperi ceva scump, mai bine stai în banca ta, da? Nu folosi buget pentru ceva ce e doar așa de început de ochi, nu știu cum să spun altfel. Da? Sau îți face cineva ochi dulci. Nu te duci acum că doar ți-a făcut ochi dulci. Deci, atenție la tentație astăzi. Arhanghelul Mihail ne îndeamnă să petrecem timp mai mult în aer liber. Așadar, mergeți în parc, într-o pădure, undeva unde simțiți că este mai relaxant, mai curat, mai chill. Să avem zi magică!